6. După cum vedeți, mie nu prea mi-a plăcut școala, dar după ce m-am apucat de afaceri, mi-am dat seama că trebuie să pun mâna să învăț. Și de 20 ceva de ani învăț continuu. Așa o sperii pe cea mică, că dacă nu pune mâna să învețe, o să ajung ca mine să învețe toată viața. Da? Deci să e în clasa 8 și are examen acum și de asta. Bun, aici nu o să stau să... Dacă doriți să vă uitați la cifre, eu o să vă arăt cifrele. Vreau astăzi să vă impresionez cu niște demonstrații ale unor produse. Deși domeniul meu de activitate este specificat în cadrul bienalului, că eu sunt în zona sănătate și frumusețe, astăzi o să vă arăt detergenți. Bine, și ăștia sunt cu sănătate, exact cum spunea Magdalena. Eu am chiar o vorbă, dacă tot mâncăm detergent, măcar să mâncăm unul bio. Da? Și acesta este detergentul bio de spălat vase. Bine, e în miniatură, nu am venit cu recipientul cel mare. Am doar pe cel universal. E la fel de mare, la fel arată, numai că aici am doar puțin pentru demonstrații. Așa. Alina m-a ajutat înainte de prezentare să îmi pună pe această batistă gumița ei de mestecat. Mi-a luat guma. Și acum trebuie să-i o dau înapoi, că mi-a zis că neapărat vrea să continue cu mestecatul. Și, dar este lipită aici. Dumneavoastră, cu ce scoateți guma de mestecat? Cu spatul. Ai nume bune, ați scos, dar din păr, ia, chiar din păr. Și dacă n-ai păr, cum sunt eu așa și e foarte puțin, dacă e chiar Norocul meu. Deci, eu am aici un spray de pete, pe care chiar unii dintre voi l-ați achiziționat. Betina. Da, știu. Okay. Și ce o să fac? O să sprayez pe partea din spate a batistei, deci guma este lipită pe partea asta. Eu am sprayat pe partea din spate, da? Și las să acționeze. Imediat o să revin asupra ei. Între timp, o să pătez o batistă, care, după cum vedeți, nu este albă, este și colorată, cu tinctură de iod. Ați pătat vreodată ceva cu tinctură de iod? Da. Da. Și cu ce scoateți pata de tinctură de iod? Cu nisip. Uitați, tocmai am pus, o să vedeți că se înnegrește, pe măsură ce trece timpul se înnegrește tinctura de iod. Oricum i-am făcut un model, dacă nu iese nu e o problemă, e un model drăguț. Puteți să verificați că e tinctură de iod, dacă se vede. Deci aici, la demonstrația asta, sunt acuzat de obicei că fac magie. După cum vedeți, nu mai am alta, este singura batistă. Și o să rog, te rog frumos, mi-aduci apă cât mai fierbinte. Așa. Și o să folosesc un alt produs, aici am și varianta originală, este acesta, este înălbitorul de la noi, da? Înălbitor care nu conține, ceva din cutie? Care nu conține, o să folosesc aici bine, da? Nu mai scot eu bolul meu. Și o să pun o cantitate foarte mare. Cum vedeți, am aici o linguriță, să nu mai folosiți. Da? Uitați, deci în lingurița asta mică am pus nici jumătate, da? din ea. Am pus în apa călduță, că nu e. Cu cât este, înălbitorul nostru funcționează, cu cât este apa mai fierbinte, cu atât funcționează mai bine. După cum vedeți, eu bag una fără nicio problemă. Și am pielea în continuare pe degete. Da? Bun. Acum ce o să fac? O să bag batistuța, care, după cum vedeți, s-a tot înnegrit. Da? Și cu cât o las, pata se înnegrește din ce în ce mai mult. Da? O bag aici. Și până când terminăm noi astăzi la ora 3, cu siguranță petele o să iasă. Da? Nu, glumesc. Haideți totuși că să nu vă țin să așteptați atât de mult. Da? Deci, pată de tinctură de iod, care dumneavoastră ziceați că o scoateți cu foarfeca, la fel ca și guma de mestecat, da? Exersat acasă. Hai să vedem. Face asta de pix. Wow!
A? Magician. Da. Da. Magician, da? Acum haideți să vedem cum e cu guma de mestecat. De să mi-o tai. Alina vrea acum înapoi. Este gluma mea. Mai pune, mai dă niște ochi. Da, trebuie să prinde ea, că dacă nu... Vezi că am mestecat-o foarte bine, să nu poți. E mestecată bine, da. Aici este vorba de tehnică. Trebuie să ai un pic de răbdare. Ca să se scoate, asta e Dar, important. ia uitați-o. Mamă. Ce da? Deci sigur o vrei înapoi? Nu ai glumit? O scoate la licitație. O scoate la licitație. vreau să Deci câștig în bani. mai este, dar nu, haideți să nu fie tot timpul de prezentare. Deci după cum vedeți iese, da? Iese? Da, bravo. Iese, da? Da, da. Deci asta era Întrebare, Bogdan. ideea. Ceara se ia, Ceara e mult mai simplu de scos. da? Bun, și acum haideți să mă murdăresc, să fac și altă demonstrație. Poți să-mi desfaci pe asta, te rog? E cremă de ghete. E ceva murdar, da? Cremă de ghete. De-aia, eu n-am mai folosit așa ceva de mult, dar e de-aia. Bineînțeles, trebuie să fac aici. Este. Da. Între timp, doamnele, aveți ștrampi? Deci, o doamnă cu dresuri? Aveți dresuri? Cineva, vreau să vă rog o doamnă sau o domnișoară să se urce aici pe masă cu dresurile. Dresul. Da? Cine vrea O să? să plătesc drepturi de autor. Deci, uitați, dres, da? Asta este burețel de vase. Așa arată un set de 4, se achiziționează. Bureței noștri de vase sunt din oțel inoxidabil. Ce vreau să vă arăt este cât este de fin, adică pur și simplu poți să dai pe... Deci să freci. Și nu agață, nu se încarcă, nu miros, nu coclesc. Deci este un produs de cea mai bună calitate, care este bine să-l aveți la dumneavoastră în bucătărie, nu dintre ăștia care și ruginesc, care după ce s-a rupt un pic te poți înțepa, te poți răni. Cine face curățenie știe. Acum, eu am zis ca să vin cu o prezentare de detergenți astăzi și să vă arăt mai mulți detergenți, pentru că este perioada Paștelui. Nu reușiți să o desfaceți? Și aveam o demonstrație. Dă-te la un bărbat. Aveam o demonstrație. A zis intenționat. Gata. Nu, n-am vrut. Deci, mă murdăresc. Ia uitați. Cremă de ghete. Nu. Să nu dai pe mine, te rog. Păi de spală. Nu vreau. Da? Deci m-am murdărit cu cremă de ghete. Da? Acum o să folosesc, hai să iau direct din el ca să nu... Detergentul universal. Da? Este primul produs pe care l-a scos Evoy. Deci de la acest produs a pornit business-ul ăsta. Din 1959. De aici a început povestea. De la detergentul universal LOC. Da? Am pus pe unuță. Bun, îl las puțin să acționeze. Ok. Tu să-i speli la baie. Apă rece, atât. Da, pune aici, te rog, pune aici. Bagă și eu. Stai să... Mai ridică o dată? Mai vrei? Gata, gata, gata. Ți ajunge? Și iau această... Da, mai pune puțin. Iau batista asta imaculată. Da? Și o să iau întâi ce e pe mână. Da? Deci, de pe mână a dispărut. După care o băgăm în apă. Aici nu o să fie aceeași magie ca la înălbitor, apa este rece. Da? O să o las, e nevoie de mai mult timp, cred că trebuie să pun și puțin mai mult detergent, dar totuși o las că eu am încredere, e posibil să iasă și așa, dar asta trebuie lăsată mai mult. Dar important este că de pe mână a ieșit imediat și o să iasă și de pe lavetă, da? Asta este foarte important. Bun, cam atât cu demonstrațiile, că se duce timpul. Cât timp mai are? 1 minut. Parteneriatul pe care eu îl reprezint îl vedeți aici. Nu vreau să intru în detalii, decât că am uitat să vă specific toate produsele, și detergenții, și sistemul de tratare al apei, și toate cremele. Suntem cei mai buni în lume la partea de suplimente alimentare. Deci e o întreagă poveste. Eu vorbesc până mâine dimineață dacă m-am pus să vă povestesc despre produsele noastre. Beneficiază de garanție pe satisfacție de 90 de zile, oameni. Adică luați șpreuța de pete,
îl folosiți, dar să nu dați gol înapoi. Puteți să-l dați înapoi și vă luați toți banii. La fel, luați înălbitorul, luați detergentul, luați spring-ul, nu mai cărați apă, numai că aveți treabă de peturi goale, de cărat apă îmbuteliată. 3 luni de zile, nicio problemă. Dacă sunteți nemulțumiți, duceți apa la toate analizele posibile, îl dați înapoi produsul și vă primiți toți banii înapoi. Nu știu dacă mai face cineva la produse consumabile acest gest. În 3 luni de zile, deci 90 de zile. Asta vă oferă EMO. Imediat o să termin. Probabil marea majoritate dintre dumneavoastră sunteți speriați de cei care activează în industria asta a network marketingului, pentru că toți fac greșeala pe care am făcut-o și eu la început, este să încerce să vă convingă pe dumneavoastră să faceți business-ul ăsta sau să faceți ce facem noi. Da? Eu am renunțat de mult să mai fac treaba asta, pentru că mi-am dat seama că pierd timpul. Și am pierdut foarte mult timp, credeți-mă, în special în perioada de început. Treaba mea este să vă iau cu mine să cunoașteți oamenii din afacerea asta. Lideri, cei care au experiență de zeci de ani, care au rezultate, care se bucură de beneficiile acestor produse și acestei afaceri de foarte mult timp. Unde puteți să întâlniți pe oamenii ăștia? La conferințe. Deci, eu, de exemplu, vă invit să veniți cu mine, eu mi-am luat biletele, le-am undeva la masă, o să vi le arăt. Pentru în 13, 14, 15 iunie, la Brașov, în sala Lux Divina, o să aibă loc conferința națională. Acolo vă invit să ne cunoașteți, să vedeți ce potențial are business-ul ăsta. Unde puteți să ajungeți dumneavoastră sau prietenii dumneavoastră. Pentru că eu, de fapt, nu vreau să vă vând dumneavoastră nici produsele, nici business-ul ăsta. Sunt oameni care au nevoie de un venit suplimentar. Sunt oameni care au nevoie de ce oferim noi. La ei vreau să ajung. Dumneavoastră poate nu aveți nevoie, poate nu vă trebuie nici produsele, nici business-ul, nici oferta pe care o am eu cu business. Dar cu siguranță în agenda dumneavoastră sunt oameni care au nevoie de un venit suplimentar, care trec printr-o perioadă dificilă, printr-o reconversie, nu se mai simt bine cu locul actual de muncă, nu le mai place de șeful, nu le mai place ceva și vor să schimbe. Eu le vin cu o soluție care în timpul lor liber pot să își dezvolte o roată de rezervă și după ce produce rezultate, cum s-a întâmplat în cazul meu, în 6 luni de zile deja câștigam mai mult de 3 ori mai mult decât salariul care l-aveam atunci. Și normal că am renunțat și m-am dus pe partea de business. Hai să vedem ce mai avem aici. Ce fac, nu intru în detalii, asta era, am dat invers. Așa. Produsele vi le-am arătat. Asta vreau să mai ajung. Ce recomandări am nevoie? Păi, pentru eSpring am nevoie de persoane care, în special de familii care au copii, care vor să scape de căratul baxurilor și de căratul peturilor goale după aia la retur. Da? Deci acolo sunt cei mai buni clienți pentru că ei sunt foarte receptivi la oferta pe care o avem cu eSpring. Și pentru că eu sunt fost agent de vânzări, dacă cunoașteți agent de vânzări, se pare că sunt buni în business-ul ăsta, puteți să-mi recomandați. Asistente medicale vă cer de atâta timp, nu vă mai cer. Carmen, da? Așa. Deci, când elevul este pregătit, profesorul la oare. Bun? Eu am fost Bogdan Dubrică, întreprinzător EMAI. Sper că v-a plăcut prezentarea mea. Da, mulțumim, Bogdan. Mulțumim, Bogdan.